Vă salut, oameni frumoși la suflet, vă mulțumesc pentru tot ceea ce mi-ați urat și mi-ați dorit de ziua mea. Ce să spun, mesajele voastre au mers direct la inimă și tot ceea ce voi mi-ați scris sau mi-ați trimis sau mi-ați spus sau vă doresc să se întoarcă înzecit la voi. O zi frumoasă tuturor! Vă salut, oameni frumoși la suflet, vă mulțumesc pentru tot ceea ce mi-ați urat și mi-ați dorit de ziua mea. Ce să spun, mesajele voastre au mers direct la inimă și tot ceea ce voi mi-ați scris sau mi-ați trimis sau mi-ați spus sau vă doresc să se întoarcă înzecit la voi. O zi frumoasă tuturor!